Acolo las, bă! Hai, man! Ce, mă, nu punăm. De! A dat penalti, bă! Stai, stai, eu sunt comentator. Și acum, într-o dată, la părți al patrulea. Mac! Oh, ce șut! Bară! Bară ce Cum te simți după această bară? Păi sunt exact la Helsinki, că am apărat 4 penaltiuri. Hai, așa, 5-le. Stați și dau stările. Hai, man, bate, bate. Gol! Pomeranul doar. Suntem pe Elia Manoliu împreună cu... Mascota! Hai, bă, bate! Bate! Penalti pentru Lupi! Și acum o lovi camera, mă! Stai leacă, man! Ține-o leacă! Ține-o leacă! Filmează! Filmează, hei, filmează! Filmează ea, Leodor? Bine, are ceva la cameră. Și acum încă 52 de secunde de record. Să dai pe ăsta, nu stă la figură. Bă, dar ce nu e? Hai să mergem mai acolo. Ce faci, urs? Nasol. Nasol, man.